Să o iubim și să-i spunem că va fi foarte bine. Colegii noastre, Simona Gheric, care astăzi a ieșit din ring pentru o perioadă, pentru a aduce pe lume al doilea copilaș. Bună seara, Simona! Bună seara! Bună seara, bună seara și vă îmbrățișez amândoi. Și noi. Să vorbesc un pic mai încet. Pentru că cea mică a dormit, da? De vreo 10 minute, să știi că am fost un pic stresată că vorbisem cu tine astăzi să intru la și 45 și da. Eu sunt un om paralist și am zis că ok, i-am spus Ana, te rog, mami, să-mi dormi. Avem o mică treabă. Cunosc momentul acesta. Foarte bine. Te rog, E bine că totuși e un copil înțelegător. Știi, cu doi oameni din comunicare, din media explicat și copilul a înțeles aluzia, ceea ce este foarte bine. Da, exact. Cum ești? La limită. Cum e, Simona? Ce urmează? Cum te simți dincolo de ceea ce noi am văzut pe sticlă zi de zi? Păi, cum să mă simt? Slavă Domnului, mă simt bine. E o sarcină mai ușoară ca prima, dar eu am hotărât să iau o pauză acum ca să pot să am timp așa și pentru mine și să-mi așez gândurile, să mă pregătesc de venirea bebelușului, să pot să stau așa în tihnă și cu Ana, timpul acesta pe care mai am până o să nasc. Și sunt două luni în care chiar vreau să mă odihnesc, să am așa un pic de timp pentru mine, pentru că a fost destul de solicitant în ultima perioadă și acum voi știți, emisia Acces Direct nu e una tocmai ușoară, este un consum emoțional destul de mare și am avut zile când mi-a fost chiar foarte greu. Dar, slavă Domnului, l-am dus cu bine și uite, am ajuns și la momentul în care am hotărât să iau o mică pauză. Foarte câteva bine. Luni așa. Deci, înțeleg că a fost o sarcină mai ușoară, deci mai puține emoții, ca să zic așa. Probabil că va fi și mai ușor pentru că ai trecut o dată prin experiența asta și deja lucrurile sunt puțin mai... drumul e mai clar. Cu siguranță. Cumva și creierul știe... ce are de făcut. Mă rog, am mai trecut prin experiența asta și corpul, dar dincolo de asta și din punct de vedere al sănătății a fost mai simplu. N-am mai trebuit să-mi fac injecții, n-am mai avut contracții cum s-a întâmplat în prima sarcină, pentru că la Ana aproape toată sarcina a fost cu contracții. Aici a fost mult mai așezat totul. Adică parcă uneori și uitam că sunt însărcinată. Noroc că aveam burta. Mă uitam așa în jos și era ceva care mă împiedica. Nu, dacă n-aveai burtica, nu mă prindeam pe da, bune. Adică tu altfel, neschimbat. Din punct de vedere fizic, ești neschimbat. Știi, m-am observat că ai avut o mică reacție emoțională încă în momentul în care ai văzut marea răspântie prin care a trecut Andreea Bolan. La ce te-ai gândit? Știu, eu m-am speriat. Mi s-a părut cutremurător ce a plătit Andreea. Și normal, gândindu-mă că o să trec printr-o operație pe cezariană peste două luni, adică nu pot să nu te cutremuri când auzi așa ceva și să te gândești, Doamne, e o operație de-adevăr extrem de... Sigur, medicii o să spună ginecologică, e o banalitate, dar când auzi așa o poveste, de nicăieri, te gândești că se poate întâmpla practic orice, oricând. Da, așa sigur, este. Trebuie să fiu optimistă și am foarte mare încredere în medicul meu, în doamna doctor Adina Lungu, care am născut și prima dată și sunt convinsă că o să fie bine. Cu siguranță. Doamne ajută! Vreau să te întreb cum v-ați pregătit? Cameră, lucrușoare, hăinuți, exact. Cum suntem cu stadiul pregătirilor? O să râzi, dar nu, încă nu. Singurul lucru pe care l-am făcut pentru bebe și, mă rog, mi s-a părut așa important să l-aranjez în timp, a fost să ne decidem asupra pachetului de celule STEM. Asta este o decizie pe care am luat-o. În ceea ce privește pătuțul, o să-l folosim pe cel al Anei, pentru că Ana deja doarme în camera ei de câteva luni bune, în pătuțul ei de copil mai mare de acum și avem patul ei de bebe. Hăinuțe încă nu am luat, o să mă ocup în perioada asta cât o să fiu un concediu prenatal și cam atât, avem masa de înfășat de la Ana, pătuțul de la Ana, o perioadă să stea cu noi în cameră, la fel cum s-a întâmplat și cu Ana, pentru că vreau să alăptez câteva luni, sau mă rog, cât s-o putea. Și atunci, mie mai aproape, mie mai la îndemână. Tu știi ce înseamnă asta? Trebuie să luăm publicitatea acum, te mai reținem 2-3 minute după pauză. Câteva minute, că nu trebuie să... Vorba aia, deci avem doi copii în joc.
unul care e în burticări și da, nu trebuie agitat și unul care e împătut și care de asemenea nu trebuie, nu trebuie agitat. Simona! Și din fericire dorm amândoi acum. E foarte bine, deci nu, tine, nu mișcă nimeni, ceea ce este foarte, foarte bine. Bun, înțeleg că Ana o să aibă un frățior, nu? Da. Bun, acum să te văd ca mamă de băiat. Da, nu știu cum e, să știi, o să descoper peste două luni. Vezi tu. Alte treburi, alte familia completă, alte ce energie. Frumos și corect, fată și băiat. Corect, alte că, preocupări. Mai ales că gândește-te că de obicei se spune că mamele sunt cu băieții și tații cu fetele. Da, știu, da. Pe de altă parte, să știi că Răzvan chiar ne amuzam la un moment dat că spunea că abia așteaptă momentul ăla când o să fie casa plină de mașini cu telecomandă, elicoptere cu telecomandă, adică toate jucăriile pe care nu le-a avut în copilărie. Se întoarce și la copilărie. Living-ul nu va mai fi living. Deja nu mai e, stai liniștit. Este... Ca, ca la orice părinte care își iubește copilul. De jucării. Bun. Mi se pare că ai povestit ce nume va avea tânărul domn? Da, știm un nume, numele de sfânt, cel de-al doilea nume îl știm, este Ioan. Așa îl cheamă pe tatăl meu, așa o cheamă pe bunica mea și așa îl chema și pe bunicul meu, pe tatăl mamei. Așa cum Ana este și George, la fel după Răzvan, tatăl lui e George, bunicul George, așa s-a transmis. Am înțeles. Deci lucrurile sunt... Urmează să alegeți următorul nume, bănuiesc. Da, primul nume trebuie să mai alegem, mă rog... Încă mai negociem așa. Mare, cred că îl cam știm noi, dar am zis că să-l spunem atunci ca să nu ne mai fi cine știe. Bun, cu siguranță și mai stăm cam un minut, nu te mai ține mult. Înțeleg că trebuie avut grijă și că are o surioară și surioara trebuie să simte în continuare în centru atenției, nu? Deci probabil că... gelozia. Da, Ana trece acum printr-o perioadă un pic dificilă pentru ea, adică se spune că intrarea în grădiniță e un prag psihologic foarte important pentru orice copil. Ea merge de 2 săptămâni la grădiniță. Facem așa o acomodare blândă și nu e deloc simplu, nici pentru ea, nici pentru noi. Mai ales că după prima săptămână a stat acasă, s-a îmbolnăvit, normal, a răcit. Grădinița copilul. e fabrică de microbi, din păcate. Exact. Și am răcit și noi toți, odată cu ea. Asta trebuia. Și, na. Ușor. Sper să fiu eu suficient de puternică, ca la un moment dat să spun că Ana e momentul să rămâi singură mami acolo, că nu poate să mai meargă mami multă vreme cu tine la grădiniță. E adevărat. E adevărat. Pe de altă parte, încetul cu încetul, dacă se acomodează și dacă găsește copii cu care să se înțeleagă, o să facă. Dar nu-i simplu niciodată, mai ales pentru copii. Prima lună e mai greu, că ea e cea mai mică de acolo, din grupa baby. Deci e mai complicat. Pic, dar o să reușim. Cu siguranță. Da. Simona, mai sunt 2 luni. Noi poate să mai batem pe la ușa așa peste vreo 2-3 săptămâni, o lună, că mai e timp. Am vrut doar să, pentru că azi a fost momentul în care a ieșit în mod festiv până la revenire de la Acces Direct, am vrut să marcăm acest moment și să vă arătăm pe Simona așa cum este și așa cum o să fie, în formă și pregătită. Mulțumim foarte mult. Mulțumim frumos, mulțumesc că v-ați gândit la mine, vă îmbrățișez și noi. Să ne auzim cu bine. Așa să fie și acum chiar nanii toată lumea că am agitat destul copiii.